Nevedelor, v-am spus că revin cu un nou clip. M-am mai gândit să fac cadourile mele de Moș Nicolae. Mi se pare cam târziu, dar totuși le facem. În primul rând, am primit de la mătușa mea și unchiul meu de la Buller Bed un deodorant natural spray 75 de ml și un deodorant body spray 150 de ml. Acesta a fost cumpărat din Penny pentru că, da, știu pentru că l-am văzut următoarele zile acolo. Deodorantul body spray nu l-am folosit. Nu știu ce să vă spun. Miroase foarte bine. Cred că separat costă mai puțin, așa că e mai bine dacă împreună. Vă spun și prețul pentru că, da, l-am văzut. 25 de lei, da. Natural, parfumul deodorant natural spray. Vedeți că e folosit, nu? L-am folosit pentru că muream de nervare și eu aveam parfumul ultimul parfum care era deschis era Rarepers. Și îmi place foarte mult pe acela, este pentru a doua oară care l-am și m-am zis gata, nu mai timp de el, îl folosesc de Revelion. Și m-am gândit, hai că eu pe acesta. L-am folosit și eu și mama mea chiar foarte mult, mai am atât din el. Da, mi-am făcut deja o părere, știu ce să vă zic acum despre el. Ca și persistență, nu persistă decât o oră, cel mult. Mirosul, da, mirose foarte bine, dar mai mult de atât, nu. Și moșul a fost foarte darnic și mi-a adus un parfum. Este vorba de parfumul de la Avon, Summer White Scent. Da, credeam că am greșit. Da, este un parfum de vară. Arată sticluța cam așa. Când l-am primit, da, am fost foarte curios să încerc. Miroase, dragii mele, dacă îl știți, e super tare, îmi place. Nu l-am folosit, nu știu cât persistă. Îmi place aici cum scrie Summer White Scent. Și mama mea l-a prins de o ofertă, este o apă de toaletă, 20 de lei. Îmi place mult. Ok, am mai primit de la Avon din Ama Care Rich Monster Family Creme, o cremă și pentru, eu încerc să pun aici astea, o cremă și pentru față și pentru mâini și pentru corp, foarte bună, 400 de ml, deci vine cu o cantitate super bună, este cu glicerină, vitamina E și calciu. N-am folosit-o pe acesta. Așa. Este super bine. Și eu mai am pe acesta Rich Monster Family Creme care am uitat să vă arăt în clipul de mai vreme, pentru că mi-am cumpărat acum 2 săptămâni sau 3. Avon Care Family și da, vedeți că pe acesta am folosit-o foarte mult. Pe acesta am luat atunci și 150, iar pe aceasta a prins mama mea la ofertă 110 lei. 15 lei, mă rog. Înțelegeți voi. Ceva ce îmi doream de foarte mult timp și mulțumesc mult de tot, dar nu știu de ce mi-am cumpărat. Este vorba de la Avon. V-am spus am multe produse de la Avon. Și o să mai continui cu un produs de la Avon din gama Ideal Flawless. Este vorba de un fond de tint compact. Nuanța mea este nude. Cât mă gândesc. O foarte bună prietena mea avea nuanța ei Ivory, o altă prietena mea foarte bună avea Shell și eu sunt puțin mai închisă la ten. Deci am zis nude este a mea și așa este. Are 9 grame. Vine cu un ambalaj foarte drăguț și iubesc acest produs. Și i-am spus mamei mele că este la ofertă, era 20 de lei, ceea ce era super tare. Ea normal este 33 de lei.
Aici vine cu un grățit și am zis că l-am folosit. Abia aștept să o pun de Revelion. Iar aici, dacă pun mâna așa aici, simt că nu mai este atât de grea cum era la început. Iar aici, produsuri. Îmi place foarte, foarte mult și mama mi-a ascultat dorințele mele și mi-a cumpărat-o și ahaha, e super tare. Miroase super bine, aici vine cu blender. Și da, îmi place foarte, foarte mult. Și cu siguranță când mi se va termina o să o recumpăr. Ok, și ultimul produs este vorba de la Avon. Acesta l-am primit cadou, tot pentru Moș Nicolae, de la un coleg, pentru că doamna inteligentă ne-a zis că am pregătit să facă la sor, să vedem cu ce fată pică și am picat cu un coleg. Și mi-a luat mie o ciocolată melca și acest ruj care i-am zis eu. Este vorba de ruj de la Avon, din gama Extra Lasting, în nuanța Fiery Red. Acest ruj mai are și o colegă de-a mea, doar altă nuanță și mi-a zis Pure Pony, cred, sau nu știu ce nuanță, și mi-a zis că rezistă pe buze. Și de când l-am primit, arată cam așa, de când l-am primit, dragii mei, l-am folosit non-stop, iar non-stop. Și abia aștept să-l folosesc de Revelion. Eu mai aveam un ruj roșu, dar nu era atât de, nu știu, de drăguț cum e asta. Sau și un swatch. Da, nu se vede bine. Oricum, pe cameră nu cred că se vede bine cum este el în realitate, dar mă rog. Și miroase foarte bine. Și a dat 15 lei sau 16 lei. Bun, dragile mele, acestea au fost cadourile mele de Moș Nicolae, scuze. Și da, sper să ne revedem curând și vreau să-mi dați și mie un like, un subscribe și să-mi spuneți ce clipuri ați vrea să vedeți de la mine în ultima perioadă. Vă pup! Pa!